gentlemen, get ready to see something so unique. From Mexico City, Havana, Cuba, Madrid, Spain, to Bucharest, Romania, and all over the country. Created for your entertainment only. A new set out, a new show, a different story. Let's meet the band. Chupi, drums. Alexander, percussion. Venezuela.
aici pentru voi. În exclusivă pentru Europa FM. Se mișcă Harvis? Se mișcă Tony? Directito din Cuba, directito din Cuba. Fim alături de voi în seara asta. Hai cu ultima parte din piesa. 1, 2, 3, set. Concert, după cum bine ați auzit, live, nimeni
altcineva decât Mandinga! Olé! Hola, caliente! Bună seara și caliente, bine ajuns vara! Vai de mine, ce-ai făcut, Barbara, aici? Trebuie să urmăriți neapărat live-ul nostru de pe YouTube-ul Europa FM, deci dar și de pe Facebook-ul. Sper că sunteți live în momentul ăsta, pentru că de văzut. Eu n-am mai văzut atâtea palme pe frunte luate de colegii mei și dădeau singuri de la palme. Da, când au văzut ce coreografie aici alături asta de tine. E de foarte bine. Ne bucurăm foarte mult. Stăteam și mă gândeam acum, dar de ce trebuie să intrăm și noi, adică să ce ca să ce, știi? Pentru că show-ul era atât de aprins. Să subliniem da, și noi ce se întâmplă aici, da, în această seară. Live Mandinga în ultima seară de vineri din luna asta, iunie, din vara asta superbă, care o să urmeze pentru încă două luni. Eu zic că o să facem treabă minunată în seara asta, deja ați început. S-au zis pregătițe? S-a lansat, suntem pregătiți, deja am început. Eu am renunțat să mai număr minutele pentru că m-a furat complet show-ul. În primul rând vă mulțumim pentru faptul că ați venit aici cu noi toată gașca. Ați adus atât de mult echipament și atât de mult talent cu voi, că aduceți aceste sunete culese de pe peste tot din lume și le oferiți cu atâta generozitate ascultătorilor. Ne bucurăm foarte mult, foarte mult că voi vă place ce facem. Și am un mesaj din partea colegilor. Da. Tuturor da. Colegilor mei. Barbara, ești foarte frumoasă, pot să zic. Mulțumesc mult de tot. Voi sunteți, voi. Mulțumim, suntem frumoși cu toți în această seară. O să avem și un invitat surpriză la final. De bea aștept să se întregească așa atmosfera. Ce ne pregătiți în această seară? Pregătim un mini-show. De ce facem noi la concert? Vrem să transmită publicul energia noastră, vibe-ul nostru, să se bucure de viață, să trăiască cu noi și asta e, să ne distrăm, nu? Și până la urmă, să ne încălzim un pic, exact. Zic și eu, să că e rece afară, e frigă. Un schimb de energie, asta este muzica, un schimb de energie între cei care ascultă și cei care cântă. Foarte bine și vouă este senzațional. Am auzit merengue, am auzit salsa, o să fie foarte multe avem mixuri. Avem de toate. Din asta zona Latino Party. Perfect. Ce zic să nu mai stăm de vorbă și să-i dăm drumul la muzică, Mandinga live în starea de concert la Europa FM. Haideți cu noi! Mulțumim mult de tot! Eu presupun că toată lumea știe că eu nu sunt romanca. Eu sunt din Spania, din Madrid. Și asta a fost prima piesă în limba română pe care am învățat.
quiero enamorar. Toma un poquito de lo mío, dame lo tuyo para que se me quite el frío. Chocolate de mi boca pa' tu boca, nene. Movimiento de cadera pa' que no se te dé. Tú me das, yo te doy, tú te vas, yo me voy. Mira, y esto es pa' hoy. Tú eres para mí. Gucci, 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 ay, ay, quiero decirte bye, bye. Gucci, Gucci, Gucci. No me digas bye, bye, no me digas bye, bye. În Cuba. Vreți? Vă cu mine! Dale, dale! Se retrae la gasolina que la pago yo. El resto de mi medicina viene con el flow. Todas las chicas que saben nada, son de latina que vengan ya. Solo, solo las que cocinan como camina. Hacer el dale, dale. Rompiendo duro el que me quiera entrar. Mucho que tira apuntando mi flow. Muero intentando, tú sabes que no. You feel like that. Vengo de Cuba y hasta eres la candela, papá. Soy de Cuba, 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 soy el sol. Soy de Cuba, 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 soy el sol. Te traigo la hierba buena con el ron, ron, ron. Soy de Cuba, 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 soy del sol. Soy de Cuba. Echando pa' con mi reggaeton, ¡au! No le rompe el suelo, no lo pare.
la pago yo. Mandinga live în starea de concert la Europa FM. Eu zic să vină pompierii, că prea s-a încins atmosfera aici. Sabina, vă rog eu frumos, Sabina, pentru că eu nu mai pot aici. Și ție ți-e cald, colegii mei sunt roșii la față. Mie nu mi-e cald, dar sunt roșii la față. S-au adunat și fetele, în schimb, să vadă ce instrumente avem noi aici și ce frumos să cântă. Barba, tu ești din Spania, Madrid, nu? Eu sunt din Spania, din Madrid. Tatăl meu este cubanez. Dar ea sunt aproape romanca, să știți că m-am romanizat. Ai venit de vreo 6 ani aici, nu? 8 ani am făcut anul ăsta, în ianuarie. Mulți înainte. O viață, mulțumesc mult de vorbești, tot. Vorbești foarte bine. Atât da, te pare, mulțumesc mult, apreciez. Și ți-am spus treaba asta și pe drum cu prioritate, când cu Elena Gheorghe ați venit și ați prezentat corect. Piesa cea nouă. Corect, și ea mi-a spus că mi-a selejat, deci am rămas mai liniștit. Chiar a spus că folosești cuvinte, cum să spun, rare din limba română și asta e o treabă foarte bine și am confirmat atunci. Oh. Apropo, ați avut mare succes atunci, cum aveți, sunt convins și în seara asta. Mulțumim. Eu vreau să vorbesc cu Ciupi, pentru că el este, dacă vreți, în momentul în care noi ne aflăm al show-ului din seara asta, veteranul trupei, cel mai vechi. 2002, 2003, da, Mandinga, 2003. 2002, salut, 2003. Ciupi, salut! Salutare, salutare! Bună seara! Mulțumesc frumos ce pentru invitație! Ciupi? Ce să fac? Îmbătrânesc! 23 de ani, 22 de ani mai târziu, da. Cu Mandinga, nu? Da. Cum e toată evoluția asta? Extraordinar. Mandinga nu este o persoană, este o stare de bine, indiferent cine vine, cine pleacă, este o stare. Spune-ne, de pe unde i-ai adunat pe oamenii ăștia? De prin ce țări au venit? Păi, pe Trif l-am adunat de la Elena Gheorghe. Așa, ok, țara România. Harviz a venit din Cuba, Nino Alexander a venit din Cuba, Barbara din Spania, jumătate Cuba, Tony din Cuba. Oh. Au și, zis, cum ați întâlnit? Cum ați reușit să faceți formula asta? O secundă, că da... Cum ați reușit să faceți formula asta? Cum v-ați întâlnit? Ai dus-o în Cuba? Au venit ei în coace? Da, am fost în Cuba în 2007 și de atunci ne-a plăcut să aducem oameni de la care avem de învățat. Și ai adoptat aici în România? Le place? Ei sunt România, pe jumătate place? Români. Ei vorbesc foarte bine românește. Cum e aici la noi? România e acasă noastră, e casa noastră, a doua. E frumos! Mai mergeți pe acasă prin Cuba? Da, mergem, dar... Ne simțim mai bine aici. Am înțeles, foarte frumos. Alexander și cu Tony au venit la invitația noastră. Harvey s-a venit... De la piață. Nu, adică nu vrem să ne asumăm noi, cumva să ne asumăm acest merit. Că el a venit prin altcineva. A venit. Și am zis, hai să cântăm împreună. Care e cea mai bună ciorbă din România? Depinde de zona. Când mă duc în Maramureș, de exemplu, îmi place un fel de ciorbă, când mă duc în Moldova, altfel. Dar așa, este între ciorbă de văcuță cu smântână. Am învățat să spun și eu, că înainte spuneam smantana. Acum am mai învățat și eu una alta, dar e foarte bună. Orice de mâncare în România este, nu știu... piftie, doar piftie, așa. Dar în rest, bombă tot. Se mănâncă bine, nu? Chiar care e diferența așa culinară între Spania? Diferența așa culinară între Spania și România? Păi se mănâncă și aici destul de multe carne, ca și în Spania. Eu nu prea sunt cu carne, sunt mai mult cu pește, dar îmi plac foarte mult sarmale de post. Sarmalele de post cu ce? Ciorba de fasole, ciorba de legume, astea îmi place mie foarte mult de aici. Aoleo, ce bun, eu nu sunt ce așa bun. Carnivora. Se vede asta cu legumele. Băieții aprobă. Așa. Bun. O să avem o surpriză. Noi facem teasing aici. Da. O să avem o surpriză pe final. Până atunci însă mai avem câte ceva de cântat în starea de concert. Ce ne mai puteți? Da, cum să nu? Perfect. Noi suntem bine. Dar până mâine, dacă se poate. Să vină pompierii întâi să ne stingă un pic cu apă și după aia îi dăm drumul. Îi salutăm și pe cei care ne privesc. Și credeți-mă, trebuie privit show-ul pe YouTube-ul Europa FM și pe neapărat. Facebook și așa mai departe. Neapărat. Mandinga live. Live în starea de concert. Caliente. Feel a rum tum tum. What you gonna do? Si la relación ya le dio un tú. No vuelvo a cometer errores, menos por alguien así como tú. Tú me tratas feo y no me pongo triste si no te veo. Tú mismo te lo buscaste y a mi corazón no te ruega, se vuelve ateo. Y tengo un novio nuevo que me ama.
caso y ahora tengo un novio nuevo que me hace. Yeah, yeah, yeah.
Party la discoteca Latino în această seară alături de Mandinga Live în starea de concert live. Mamă, și pe YouTube. Mamă, ce mi-a plăcut Pepa, eu care ascult Farugul. Da, da, foarte bun. Bravo. Mereu ne aducem vibe-ul bun, piesa asta. Super și noi tare. Ne place foarte mult. Hai, că ați scos la dans toată România în această seară și ne bucurăm mult de tot. Ne-am așa speram, păstrat, așa așteptam. Ne-am păstrat pentru final, pentru o super surpriză. Exact. Da, eu așteptam. Și să te lăsăm pe tine să inviți invitatul surpriză, nu? Sigur că da, ne-ar bucura foarte, foarte, foarte mult. Știți că am lansat o piesă nouă, o colaborare foarte frumoasă cu Elena Gheorghe. Și mi-ar plăcea mult să intre și ea pe aici, ca să cantăm împreună piesa nouă, așa cum ești tu. Scuze. Să pupă mai întâi, dar cred că o să vă pup după. Ne pupăm după, ce este momentul ăsta, cu siguranță o să fim mai fericiți. Hai aici în mijloc, între noi. Bine ai venit, Elena, ne bucurăm că ești alături de Mandinga. Cum e așa? Un pic de nostalgie după un pic mai mulți, multă nostalgie. Acum ne-a mai revenit un pic din nostalgie, dar la început, cel puțin pentru mine și Ciupi, care ne știm de viață. Noi nu suntem oricum foarte, foarte mari, suntem foarte tineri, dar chiar și așa mulți înainte suntem nostalgici. Sufletul contează să fie tânăr și spiritul să fie latino, exact așa cum ne-ați obișnuit. Eu am avut și emoție când am cantat Soarele meu, a fost ok? Ti s-a părut ok? A fost excepțional. A fost un soare, emoții, așa un soare de Madrid. Soare de Madrid, da. Era șefa de față, deci vă rog. Atât în România. Direct. Da. Mulți au spus când ați lansat piesa, sunt vreo 4 săptămâni, nu cam așa au trecut, 4-5, n-am mai numărat, oricum are a trecut de 1,5 milioane pe YouTube, deci m-am uitat eu astăzi. Mulți au zis, domnule, a revenit Elena Gheorghe Manding. Nu, e o colaborare, practic, nu? Da, e o colaborare. Mi-am dorit foarte tare să facem o colaborare și uite că a ieșit, așa cum ești tu, o piesă foarte veselă, care aduce un pic din ceea ce simțeam noi și din ceea ce cântam noi în 2005 cu Mandinga și mă bucur din suflet că i-am cunoscut și pe membrii noi, care sunt de fapt vechi de o grămadă de timp, doar că cumva noi acum ne-am cunoscut oficial. Corect. Și pe Barbara, care este o fire excepțională. Adică mulțumim, mă simt foarte bine în preajma ei, are și o energie foarte, foarte tare. Și bineînțeles că mi-era dor de nebunul de Ciupi. N-are cum să nu-ți fie dor de el, pentru că el este, are ceva, acel ceva. Te face să râzi și te scoate din orice stare. Așa este. Oricum, îmi spuneai că a fost în pandemie pusă dorința asta. Dom'le, să fac o piesă cu Mandinga, știi? Pentru că atunci nu știam ce urmează pentru noi toți. Și a zis Elena, dom'le, trebuie să fac o piesă. Deci când o să fim bine din nou cu toții, facem o piesă cu Mandinga. Și va ieși foarte frumoasă melodia. Și videoclipul este foarte bine făcut, dar în seara asta o veți cânta live pe frecvențele Europa FM. Așa e. Și știi tu, când vin dorințele astea așa în mintea ta și în sufletul tău, mai ales în momente din astea în care nu știi dacă mai supraviețuiești până a doua zi, mai ales cum era în perioada aia cu COVID-ul, se pare că lucrurile astea pe care ți le dorești cu toată inima se întâmplă. Yes. Și ies și sper că ies și bine și vă aducem toată energia noastră bună vouă, celor care ne ascultați și vă mulțumim din suflet că ați primit piesa asta Latino, când Latino nu mai este atât de up în țara noastră, dar îl aducem Mandinga, îl aducem împreună și uite, ușor, ușor ne simțim bine pe ritmul Latino. Dragilor, este ultima piesă din show din seara asta, mie chiar îmi pare rău, dar vă mulțumesc tuturor pentru faptul noi că ați venit. Noi mulțumim mult de tot, Barbara, și Elena. Elena, tuturor băieților și mulțumesc și numele colegilor și ascultătorilor Europa FM. Am distrat foarte super mult cu voi. Super show în seara asta, super show. Mulțumim. Vă așteptăm la concert. Venim, clar. Aveți concerte toată vara, bănuiesc. Avem. Poți să nu țap totul pe social media, deci... Vă așteptăm. Perfect, așa perfect. Facem, îi prindem pe la concerte, însă până una alta ne bucurăm de ultima piesă. Mandinga și Elena Gheorghe aici, în starea de concert live. Rămâneți cu noi pe Europa FM. Tu îmi ții aprinsă inima pe ritm, de mâna ta. Să vezi cum bate. Oh baby, tu îmi ții aprinsă inima pe ritm, te port în ea ziua, noaptea, ce mult îmi place. Așa cum ești tu, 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 I'm
como tú, que a mí me pongan actitud. Esos ojitos me dan luz, el corazón me lo tiene toco tú. Contigo pa' lo que quieras. Te vi, supe que eras para mí. Te vi, y supe que eras. Pues si a prisa y ni más. Ajá, no manana, ay, ni nunca, sabes combate. Oh, baby, tú no lo sé. Pues si a prisa y ni más. Ajá, no manana, ay, ni nunca, sabes combate. Din studioul Europa FM.